Era întotdeauna, o deschis poarta, ați intrat înăuntru, în casă, ați corindat. Da. Ce a urmat apoi? După corind, după ce am corindat, alditul colacului. Alditul colacului. Da. Și cine al de colacul? Cămatale. Eu. Oh, și cum era alditul? Cum ziceați? Ce ziceați? Acum, ca să încep despre colac, Da, cum alditul, cum aldeați colacul? păi după ce terminam de corindat, mă sculam în picioare și începeam și aldez colacul. Stați feciori, stați și corindați, că de când a stat și a corindat până gazul mai bine s-a purtat. Că s-a sculat în zori cântător, s-a dus pe la ciotor, s-a scărpănat susuori și s-a dus în casă și poruncit la nevastă și margă și scoale pe cei pe scluși și margă și dei la cei 12 junci. În corne luni, la părți picat, la coadă pătat, la unghii crepați, gândeai că tăți îți o vacă fătați. Și pe urmă se duceau și îi prindea la juc și merea în câmpii lați, în câmpii stați, în câmpul Ierusalimului. Acolo dacă ajungea, brăzda brază neagră, răvăsa grâu roșu, ploaie picutea, grâu răsărea, soarele lucea și grâu se cocea. La gazdă așa-i plăcea. Și vinea vremea, la anul la jumătate, când tot omul merge la bucate și-a văzut că grâu se coace. Și-a venit acasă tare bucuros și-a spus la găzdoaie că grâul nostru e cop și cum am face, zice, ca să-l tiem, să-l săcerăm. Ca și nu ne înveținim pe noi, numai noi pe alții. Păi zice, am auzit pe aici stând cu niște femei de vorbă că s-ar găsi undeva, zice, secerători. Și zice, o mere acolo, zice, trece mei, zice, și găsești. Zice, vorba că s-ar găsi la târgul de Târgoviță. S-a dus acolo și-a adus secerători. 2 cerchi de fete și 2 stoluri de feciori, cu secerate cârligate la dinți ca gârgărița, la coadă ca veverița. Cine nu le știe face ușile bani, numai noi și gazda bani. Apoi s-a dus și-a tăiat grâu și-a făcut un stoc mare la o față de are. Până aici n-ajunge. Bine, frumos. Și urma apoi alditul pălincii. Da. Tot așa, lua iaga în brâncă, da, cum făceai cu ei? Păi după ce termina, acum ziceam așa, dragii mei, știți cum e? Ca la fiecare sărbătoare, zice, trebuie și servim și câte un pahar de băutură, că așa e obiceiul. Așa că, zice, am auzit că se găsește pălincă, zice, dar aici la noi nu a fost glodii, noi ăsta și o mere și găsim în altă parte. Și s-a dus și-au găsit băutură. Și acolo au umplut hurdaule și au venit acasă. Dar când au plecat de acolo, a fost o vreme foarte rea și trebuia și iasă pe un deal mare, ascuțit, ca vârful la cuțit. Acolo când au ajuns un deal, a fost o coastă mare și acolo, urlând cu căruța, o dat într-un hârtop. Și s-au spart hurdaule și pălinca s-a împroșcat acolo. Găzdoaia apoi cu niște mâini s-o pornite ca niște tânjei pălichi de tine măzgăliți, o mai prins de băutură și o adus acasă și
Ne-o cinstiți pe noi, Dumnezeu cinstească pe gardă, mult ai trăiască cu bucurie și cu veselie. Trăiască, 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 trăiască. Doamne, și după ce s-a băut cam o... Da, a început muzica. O început și... Da, și o jucat. Juca pe gazde. Gardă, Pe găzdoi, pe fata, pe tăi ce-au fost acolo, cine? Feciorii, Da. erau feciorii, Da, erau sigur feciorii că unul da. și unul. Da, da. Și plata, ce plată s-a căpătat? Nu s-a dat nimic, că dacă au vrut alții, au dat acolo bani, o colacul și pălinca, aceea. Dar fără pretenții. Fără pretenții. Importantul e că le-ați dus Dar vestea noi, că nașterii. luam colacul, ca de obicei, n-am dus noi colaci cu noi. Știți, ne N-ați cărat pe... pălinca o am strâns și seara la balul, la cămin, beam tot acolo. S-o cinstat oamenii cu Tot colacul și oamenii. cu pălinca Da. acolo. Da. Dar întâmplare hazlie, așa, cu corindătorii umblând în casă în casă. Nu s-a întâmplat. Nu s-a întâmplat. Nu. Nu, unul să, mă rog, să fie îmbătată, să fie uitată ceva pe undeva. Ba, mi-aduc aminte că la cămin odată, unul de aici din satul vecin, a venit bat acolo la noi, s-a suit pe scele, unde aveam noi acolo pregătită pălinca, și era un bețiv. Și atunci, noi acolo, măi, l-am rugat și să dea jos de acolo. Păi nu, că el nu se teme, că nu știu ce. Și a apucat pe unul dintre corindători și L-a prins l-a prins de gât și cealaltă. Și atunci noi ne-am nervat și l-am pus la pământ și am dat cu picioarele, cu pumni, cu... și l-am scos afară în drum și l-am văzut bine Da. și ce ne-am spălat de V-a stricat petrecere. V-a stricat petrecere. Oh, Doamne. S-au întâmplat multe cazuri. No. Povestea careva ceva cu o cușmă odată. Am fost la Corinz și ne-am băgat iară la Popa, că sta aici, La părintele Voicu. la Voicu. Așa. Și era camera mică și acolo soba era încălzită și noi fiecare pe locul strâns. Locul strâns. Abia am început noi să stăm roată, dar unul dintre noi o lua căciula din cap. Da, că așa se colindă, în capul gol. Da. Pe camniță. Noi în timpul corințului o venit un miros. Nu știa ce miroase. Ce miros? Atunci că da. Era cușma lui ardea pe foc. Cușma. Da. Și noi, pe cale râsă. Da, în afară de aici din sat, din Lazur, cu grupul de colindători, ați mai fost pe undeva? Ați mai colindat Am pe fost undeva? la Remetea de multe ori. La Remet? Da. Când a început să facă festivalul de colindie domnul inginer Domocoș, așa? Domnul Coș, că el ne-a dus, că a fost, i-a plăcut tare mult aici pe noi echipa asta din Lazur. Și am fost de multe ori la Beiuș. Și la Beiuș? Da. La Oradea ați fost? Da, am fost la Oradea, apoi ne-au filmat acolo, ne-au dus În spectacol? spectacol, ceva din partea ungurilor, ca și film unguresc. Filmul, Cântecul nebunilor. Da. Cum v-a părut acolo la filmare povestea aceea? Acolo i-au pus și corindăm și atunci au zis că e perlul. Și atunci zice că tămâie scurtează. Deci ei aveau nevoie numai de o secvență Da. pentru film. Atunci am scurtat ca să se potrivească, că trebuie și acolo, nu să fie una de diavol, una de la. Și după ce am scurtat, încă o dată, zice, mai scurtată o dată. Și așa am terminat apoi. Da. Acolo apoi ne-au pus și strigăm și când zâuim, nu știu ce tiul Da, fost așa, acolo. cum a fost regia, Gerături de alea. Da, un moment important, știu eu că pentru grupul de colindători a fost, de aici din Lazur, a fost un moment foarte important, atunci când ați fost la săvârșin la Maestate sa Regele Mihai. Da, că domnul primar
a fost, nu, dacă el de la Arad acolo a avut legătură cu președintele Cu cei de acolo, da. De la Arad. De la Arad, acolo. Și în cunoștință a fost planificată pe Șmerem la Săvârșin, la Rej. Cum vi s-a părut ambianța acolo, locul acela? Eu am cunoscut locul ăla. Ați mai fost? Ați mai trecut? Acolo au fost juniorile meu milițian. Au avut, o stat 2 ani acolo. Și am cunoscut cum meream acolo pe ospăț. Da, la Și am castel. cunoscut în meu, Da. când am mers, am cunoscut pe acolo, că era chiar acolo unde a fost locul de ostat poliție. Da, chiar maestate sa regele. O stat, o ascultat, Da, cum când a cum o intrat, procedat? am colindat, el acolo a stat în picioare. În picioare. Deci tot Da, momentul tot a stat în momentul picioare. în și a picioare, ascultat. da. Da. Și avea soție sau fetele care au fost acolo, una de o parte, una de alta, o stat așa. O stat pe acolo, scaun, pe scaun și au pe scaun, ascultat, da. El o stat numai în picioare, așa, răzămat așa, cu mâinile și pe ceva scaun, așa. Și n-ați închinat un pahar cu maestatea sa? Noi nu corândători, dar care au fost acolo când i-au dat straița cu... Da, cadou, cu Cadou. monografie, Da. straița, da, și... Da. Da. Și când am ieșit, apoi fiecare la rând am mers și am dat mână. Deci o da mâna cu, Da, cu cu fiecare. fiecare părând. După cum a venit. Da, Nu. foarte frumos, foarte frumos. A fost ceva important, că chiar nu, odată în viață s-a întâmplat S-a și asta. întâmplat Da. și momentul ăsta. Na. Frumos a fost. Frumos a Da, fost. mi-a plăcut. Daci Flori, noi îți mulțumim din suflet că ne-ai primit, că ne-ai povestit. 100% precis să mai trecem pe la matale, să ne mai povestești și alte lucruri care s-au întâmplat în comunitate, în sat, în zonă, pe parcursul a Păi, câtorva zeci de ani, așa. Nu, așa mai amintim. de Nu când mai în mintim, când, Că sigur. ce s-a mai întâmplat, ce se mai întâmplă. Da, ce vedem acum, dar ce s-a întâmplat, Da. nu mult știu. Înainte de a încheia, dați-le un sfat la oameni, la tinerii ăștia care ia ca alții mai corindă, alții nu mai corindă, alții mai face o hideaghe și un joc, alții nu mai face. Ce le-a spune? Le-aș spune că și nu uite tradiție și obiceiurile noastre, că tare de lăsat s-o uitat. Și uitați, Ar așa? dori ca și nu să uite, și continui mai departe. Să se transmită, să mai... Obiceiul din satul nostru, corinzi și jocuri și muzică și... Și câte au mai fost, clacă, Da, nuntă... fost, dar acum parcă a dispărut. Parcă dispărut. Da. Na. Vă mulțumim încă o dată și pentru sfat și pentru modul în care ne-ați primit și vă urăm numai sănătate și fericire. Vă doresc. Și eu vă doresc multă sănătate și fericire. Doamne ajută! Și să ne mai întâlnim Doamne sănătoși. ajută! Doamne ajută!